Ce tu mă iubită, mă? Găstoși. Distrat. Ce veselie este. Bu. Di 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 di. Di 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 di. Di. Jucărie cu baterie. Jucărie. Cine e? Jucărie cu baterie. Jucărie cu baterie. Bubunica fumușica. Cine, tati? Țepap, țepap, jucărie cu baterie. Țepap, țepap. Scumpa mea. Cine e cea mea dragă? Trandafiri miroase, mă! E succeată! Uai, trandafiri miroase, mă! Trandafiri miroase, mă! Ce ce-l dau, mă, mică? Ce-ai făcut? De ce ai dat-o jos? De ce ai dat-o jos? De ce ai dat-o jos? Numai prostioare faci. Ia. Ia. Bună seara! Bună seara, dragi copii! Bună seara! Bună seara, dragi copii! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara, dragi copii! Mie mi se pare că o cam distrezi.